Ne jucăm un joc care se numește generic Cum e a mea. Okay. Suntem formați, ne-am împărțit în două echipe. Echipa din dreapta formată din Diana, Bubu și Ilona, iar echipa din stânga, Aris, Nicolai și Cătălin. Cum e a mea se joacă așa. Prima echipă, după cum puteți vedea, stau cu spatele la monitor. Pe monitor se va proiecta o imagine. Da. Okay. Rând pe rând, începem să zicem Cătălin. Rând pe rând, Cătălin, când va spune cum e a mea, fiecare dintre voi trebuie să dați câte un adjectiv care să descrie cumva obiectul din spate, dar nu aveți voie să-l încurcați. Adică nu aveți voie să mințiți. După ce fiecare dintre voi a dat câte un adjectiv, Cătălin are voie să ghicească. Dacă n-a ghicit, merge mai departe la coechipierului, care și el la rândul lui întreabă și voi tot așa până reușim să ghicim. Ghicim, ne schimbăm. Perfect. Perfect? Perfect. Începem. Doamnelor și domnilor, jocul de duminică începe chiar acum. Să Ilona? Vedem. Da. Cum e a mea? Mare. Bucălăie, cum e a mea? Încăpătoare. Diana, cum e a mea? E frumoasă, Cătăline. Cătălin? Deci, voi țineți minte toate lucrurile astea, dacă vă ajută, dar numai Cătălin poate vorbi acum. Frumoasă, Cătălin? Mare, frumoasă, ai o presupunere? Peșteră? Nu? Mergem mai departe. Mare, frumoasă, încăpătoare. Nicolai, poți să mai întrebi și tu? Hai, da, mai nu, sunt adjective. Să nu cumva să mă încurc. Ai, tu ține minte. Mare, frumoasă, încăpătoare. Tot ce ce culoare are? N-ai, dar nu, n-ai înțeles nimic. No. Cum e a mea? Doar atât trebuie să întrebi. Acum e a mea. Mare, frumoasă, încăpătoare. Da, Ilona. Dă-i, dă-i una de azi. Luminoasă. Mare, frumoasă, încăpătoare. Întreabă, body. Da, body, întreabă. Scumpă. Scumpă. Oh. A, deci e vorba de mașină. Mare, frumoasă, încăpătoare, scumpă. Întreabă. Diana, cum e a mea? Solidă. E o mașină sigură atunci, atunci. Nu, ai greșit, trebuie să taci. Mergem la Aris. La fel. Mare, cum e a mea? Nu mai ai voie să vorbești, body. Lasă pe el doar. Un mea. De aceeași, da, e aceeași. Mare frumoasă. E același, aceeași imagine. Am zis scumpă, s-a zis, nu? Da, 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 da. Ai, aveai trei. Și confortabilă. Confortabilă. Ma. O casă? Da. Oi, ce? Bravo, mă, omule. Bravo. Casă era, uitați-vă. Era un mașină. Bravo, dar hai să schimbăm echipele. Veniți hai, repede, mutați-vă pe scaune. Același lucru ați văzut rând pe rând. Puneți câte o întrebare. Voi nu aveți, nu aveți voie să încurcați, da? Da. Puteți să dați niște adjective care să nu fie chiar atât de evidente, dar nu aveți voie să-i mințiți. Hai să vedem imaginea. Nu vă uitați, nu vă uitați, nu vă uitați. Ai înțeles eu? Bun, Ilona, deja poți să întrebi. Avem imaginea pe spate. Cătă cum e a mea? Bufoasă. Întreabă mai departe. Bade, cum e a mea? Maronie. Da. Nu ai ajuns. Aris, cum e a mea? Drăguță. Oh. Ilona, ai voie să faci o presupunere. Ce ar putea fi în spatele tău? Bufoasă, maronie, drăguță. Veveriță. Nu, greșit. Rizia, cum e a mea? Aici am te-am ochioasă. Perfect răspuns. Bade, cum e a mea? Lipicioasă. Lipicioasă. Lipicioasă în sensul... Bade, numai gata, ai zis? Deci, Aris, cum e a mea? Am zis micuță. Poți să zici acum? Am zis micuță. Micuță. Ok. E o pisică? Da. Bravo, e o pisică. Schimbați. Hai repede, noi... Era o pisică, Diana, n-ai mai apucat. Hai. Cu tine să începem, Diana. Bun. Imaginea pentru a apărut. Poți să întreb, Cătălin? Nu, Diana... hai să începem cu Aris. Aris, întreb. Eu, sincer, nu mă puneți pe mine că m-am întors repede și am văzut ce e. Schimbă atunci, schimbăm imaginea. Schimbă imaginea, că mai are. Gata, bun, Aris, poți să începi. Corect e Aris, bă. Lumea mea. Roz. Lumea mea... Mirositoare. Leu. E frumoasă. Mă, deci Bade, nu ai voie să vorbești, Roz, Bade. Roda ești. De, doar tu ai voie să vorbești acum. Mirositoare? Da. Și frumoasă? Fă o presupunere, ce ar putea? Hai. Haide. Nu știu, pantofi. No. Nu. Știu. Nu. Bade. Bade. Tu ești, poți să vorbești. Hai, Bade, întreabă. Poți să pui întrebare repede. Cum e a mea, Ilona? Creață. Ok. Bade, cum e a mea? Peste tot. De la o vârstă. Diana, cum e a mea? E cadou. E cadou? Da. Presupunerea ta, ce imagine e? Deci, în principiu, așa? Roșie, creață, cadou, să dă ceva, mirositoare, o floare. Da. E o floare. E o floare, corect. Nu, doar floare trebuie. Schimbați-vă. Bă, de aici. Bine, că am zis cadou, dar vreau să... Începem cu Diana de data asta.
care rămăsese restantă, hai să vedem. Adjective. Bun, v-a apărut imaginea, Diana, poți să întrebi. Cum e a mea, Cătălin? Cine? Udă. E udă, serios? Da, are da, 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 are. Da. Nu, are. Zic că nu e așa. Zi tu. Tu mătești pe mine sau nu? Da. Da, e badea, cum e a mea? Galbenă. Galbenă? Da. Pa, nu, e, e roz. Aris, cum e a mea? E bun, lasă. Merge, merge. E roz, e roz. E galbenă. E galbenă sau roz? E roz, mă. Nu, hai, e roz, e roz, lasă așa, roz. Ei, nu e. Deci e udă și roz până acum. Da. Așa, mulțumim. Aris, cum e a mea? Păi am zis roz, ce altceva? Păi nu, bagă tu altceva, că l-am înlocuit pe Nicolae cu... De la galben a trecut la roz. E roz, e roz. Tu, zi tu un adjectiv, zi ceva. Mișcătoare. Deci, e udă, roz și mișcătoare. Ce ar putea fi, Diana? Auzi? A, gata, am una bună, am una bună. O no. Am una bună. No. Bubu, e rândul tău. Aris, cum e a mea? Vorbitoare. Bade, cum e a mea? Zi, Bade. Am vrut să zic ceva, dar nu zic. Ai zis, ai zis că e... Hai mă, zi o dată, că... Zi, Bade. Ascuțită. Rizia, cum e? Ascuțită. E moale, mă. E moale. Hai că e ușor, roz, mișcătoare, ascuțită. Vorbitoare, udă. Mergem la Irona și e și ultimul, e ultimul set de întrebări. Zi, Cătă, cum e a mea? Lungă. Lungă, roz, mișcătoare, udă. Lungă, roz, mișcătoare. Da, da, da. Umedă, umedă. Întreabă aici pe celălalt. Nicolae. Nicolae, cum e a mea? Lasă-l pe Nicolae Harris. Zici ceva, că nu găsesc ceva. Buboasă, așa, ok. Buboasă. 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 E buboasă. E buboasă. Da, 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 da. Fără, ai întrebat. E doar să foarte curios ce e bubos. Așa, Aris, Aris, mai dai și tu un adjectiv. Alunecoasă. Deci roz, udă, alunecoasă, buboasă, ascuțită. Nu te ajută? Lungă. Lungă. Vorbitoare. Vorbitoare. Nici roz. Nu e vorbitoare. Ah! Hai că acum aveți voie toți trei. Limba! Da! Bravo, felicitări. Bravo, nu există o echipă care a câștigat, clar, pentru că ambele echipe au reușit să ducă cuvintele până.